Deci s-a făcut o statistică a celor care au Și supraviețuit acelui. sunt Cam numărați despre cu ce cifre băcuri. vorbim? Cifre absolute, cam despre câți În copii? momentul de față vorbim de un pool de pacienți de circa 14.000 în viață, dintre care peste 12.500 sunt în tratament. Restul refuzând să intre în linii terapeutice. O să intrăm în acest subiect în curând. Iar cumulativ vorbim de peste 24.000 de cazuri, cumulativ însemnând inclusiv cei decedați din 1985 și până în zilele noastre. Deci, practic, numărul de persoane care au fost diagnosticate ca fiind purtătoare a virusului HIV este această cifră de 24.000. În total. În total. Dintre care au murit cam câți? De la, de la 14.000 la 12.000, 10.000. Cam 10.000. Și restul supraviețuiesc. Sunt, sigur, și unii sunt bine. În... Noi am avut, să spunem, ambiția să încercăm să, noi, lumea medicală, să rezolvăm cumva această problemă. Am fost cei care ne-am deplasat în străinătate și am discutat cu companii de medicamente care apăruseră la CPM să vină să se înregistreze și în România. Pentru că atunci nu era moda cum legislatul medicamentul. Vorbesc de anii 90. Da. După 1995, România a semnat declarația de la Paris, o declarație foarte importantă prin care și-a asuma că recunoaște problematica HIV-SIDA ca o problemă majoră de sănătate publică, alături de celelalte state. Dar de ce totuși a durat 5 ani? A durat mult, păi gândiți-vă că din 1982, când s-a descris pentru prima dată virusul, până în 1995, când s-au mobilizat țările da. Lumii, a trecut undeva lung de timp. Nu, mă Nimeni gândeam... nu era pregătit pentru așa ceva. Da, mă gândeam dacă între momentul 1990-1995 România ar fi putut semna această declarație mai devreme sau... Asta a fost un demers politic. Dar un demers politic care deschidea foarte multe orizonturi și respectiv uși. Fără acest demers politic, care să fie, să spunem, instituționalizat la nivel planetar, nu se putea face mare lucru. Fiecare făcea pe cont propriu. A, deci România a semnat acea declarație în momentul în care s-a pus, nu mai târziu. Nu, nu, când s-a pus pe masă, a și fost semnată, n-a cârtit nimeni și a asumat că este o problemă majoră de sănătate publică și că trebuie făcut ceva. Au mai trecut din acel moment aproape 2 ani de zile, până s-a reconstituit o comisie națională de luptă anti-SIDA la nivelul Ministerului Sănătății și o comisie interministerială. Și la vremea respectivă am avut avantajul să lucrăm în cadrul acestei comisii interministeriale, în care câte un secretar de stat din fiecare minister important avea o sarcină precisă să rezolve o anumită problemă. Cum e problema socială, cum e problema de integrare, cum e problema medicală, cum e problema de educație, etc. Și fiecare era răspunător câte ceva. Pe urmă s-a desființat aceste comisii, deși a făcut o treabă foarte bună. Faptul că acum, după atâția ani de zile, după 30 de ani de la Revoluție, putem spune că această cohortă a fost salvată în proporție de peste 60%, e un lucru mare. Și salvată cum? Adică în cadrul acestei cohorte avem medici, avem arhitecți, avem ingineri, avem absolvenți de licee și evident că avem și oameni care n-au făcut mai multe clase. Dar una peste alta a fost un succes medical, social și educativ la comun.